Salutare tuturor, eu sunt Blevo Gamer și bine v-am regăsit la un nou episod de Slime Rancher. Știți că la trecută am luat laboratorul acela. E timpul să facem și noi ceva la laboratorul ăla. Dar mai întâi să ne hrănim slime-urile. Avem nevoie de money ca să putem să trecem mai departe. Avem nevoie de money. Hai. Și am ajuns la 40. Bun, mâncați. Am și în cealaltă parte pentru bread slime-urile astea. Ah, dar chiar am avut slime-uri acolo, nu am văzut. O să le iau, slime-uri. Să nu mai au, mă, meroid, plorcă. Aveam plorcă acolo. Dar chiar trebuia să mai luăm și găini ca să hrănim și boom slime-urile alea. De acolo multe, multe găini. Unde mai sunt? Mai sunt aici. Unde mai sunt? Uite și acolo. Oh! Și gata. Deci slime-urile noastre. Dăm mai tăi să dăm aici, după dăm la ceilalți. Am terminat aici, hen-hen-urile. Voi, mai pe dintre voi ați mâncat. A, da, chiar. Am uitat de un lucru. Mai aveam acolo niște slime-uri care mănâncă fructe. Să vedem ce ori ăștia. Mochimar sau Victor? Hai cu Victor. Ce vrei? Unul de apă, 11 de ăștia, îmi dai decât 250, 4 și 12. Nu se merită, îmi pare rău. Uite acolo. Căpșuni. Stați puțin, așa, filmează. Trebuie să verific de câteva ori dacă filmează sau nu, că Nori îmi face țeapă pe OBS-ul. Și I don't like this. Tot. Și gata, bă, nu mai era acolo. Era ceva damage, dar nicio problemă. Așa, 641. Avem și aici de luat, dar mai întâi să hrănim și slime-urile de aici. Unde sunteți voi? Mâncați legumele, așa. Și voi erați cu fructele. Ați mâncat și tu la fel și tu. O, mamă, încă mănâncă ăștia. Mai e încă unul acolo, 13 am terminat aici. Acum să vedem cum o să luăm plăturile astea. O să fie puțin mai greu. Dar o să-i luăm. Pe toate? Cred că da. Ne întoarcem. Avem deja 2635. Not too bad. Luăm și plurile astea. O să explodeze ăștia. Ce s-a auzit? S-a auzit un slime din ăla, de pare cum se deschide un...
Mă, mai știți sunetul acela când se deschide un portal și are genul a fost? Și acolo, încă două. Cum aici. Îmi lipsește un bun plot. E, lasă. Așa. 4887. Eu vreau să ajung la 5000. După facem, punem acolo la laborator, să fie. Hai. Așa, am ajuns la 5217. Bun. Mergem spre laborator. A, da, chiar. What the fuck? Primordial oil. Și aici? Jellystone. Și ce n-ai faci cu astea? Trebuie să fie ceva ce să faci cu astea. Dar ce să faci? Cred că o să cumpăr toate astea. 3500 pentru un slime stick, tu glumești? N-o să dau eu bani pe aia, Așa. Ia uite că pot pune aici primordial. Novi sapieri, novi strill, med station, iată, jellystone. Rapidly drains your energy to restore health. Fixes you up fast. Mai punem pentru o dronă. Și deja nu mai avem bani. Ce mai scump este, care ar fi? Da, slime ball hop, 7500 pentru chestia aia. Ok. E ciudat. Bun, cred că o să mai fac eu, nu știu ce să mai fac. Nu cred că o să mai fac nimic. Da, chiar vreau să văd de incinerator ăsta. Cum pot să țin eu slime-urile? Spuneți-mi și mie. Cum pot să țin eu slime-urile astea? În coral clar nu pot să-i țin. Nu ai cum să-i țin coral. Și vine înapoi. Vedeți? Nu cred că am ce să fac cu ele, sincer să fiu. Cred că o să le arunc. Da, le arunc până la urmă. Bye bye. Butterscotch warp. Da, chiar am și mail. Hai să ne culcăm să vedem ce mail-uri avem. Nu trebuie să ne culcăm neapărat. 7Z Reward Club. Am nevoie de 2500 ca să ajung Skylark 1. 2500. Cred că putem să facem banii ăștia relativ rapid. Da. Ia, dar chiar mai avea, da, Heart Module și astea. Treasure Cracker. 4500 pentru Treasure Cracker. O să avem nevoie de mulți bani. Avem nevoie de o sursă de venit mai bună, să zicem. Uite, ăia. Am văzut un slime de genul, dar nu mai știu unde. Ce-ar mai fi? Ăștia din deșert. Da. Sincer să fiu, cred că ar trebui să omor slime-urile alea gen Tabby, slime-uri, știți ce zic, astea de aici, că nu prea mi-aduc venit, adică uitați aici. Ia un Tabby plort și un Pink plort. Pink plortul 11, Tabby plortul 11, dacă iau de aici, de exemplu, un Red plort, dar nu prea am
Ce Red Plot să iau? Măcar uite unde asta. Oh, stai că am mai făcut. Good. Vedem acum, deci 11 și 19. Aici 45, deci de 4 ori mai mult decât ăștia. Da, trebuie să găsesc niște slime-uri mai bune. Dar asta o să facem în episodul următor. Nu uitați, dați un like, un share, un comment, un subscribe sau apăsați pe clopoțel ca YouTube să vă trimită o notificare și ne revedem data viitoare. Ciao.